ca să facem Minecraft cu Vanessa. Suntem și live mâine de dimineață. Unde ești? Îți dau eu. Acolo ești. Nu cai te bă. Ce-ți bai? Dai tu mie. Bă! Dacă mă omori, e vai de capul tău. Hai că-ți dau sabie. Nu cam. Și pe care... Te omor pe tine! Bă, dacă mă omori, e vai de capul tău. Câte vieți mai ai, frate? Plină timp. Timp! Așa vrei? Bă, gata! Bă, gata! Așa vrei? Mai omorât. Și nu îți dau nimic. Taci-mă de asta. Te-am blocat acolo. Eu nu mai știu, sunt la niște copaci. Ha. Nu te duc. Și fraților, ați văzut? Vanessa zice mai slabă la Minecraft. Nu știm ce face. Facem schimb. Și stai așa când vine ziua și... El ce mai rău. Bine! Unde vin oare? Mi-ai dat indiciu. Mulțumesc, Luca. Oh, văd că pare ce mai și tu. Eu cățel. Unde ești? Ești departe de mine. Hai, amor, după mine. Hai aici, tu. Hai, tu te teleportează-mă. Oh. De ce ai făcut cu ăsta? Cu ăsta e Vanessa? Mă te dau un pic la YouTube. Tine pe... L. Vezi că mi-e descărcat. Și eu n-am încărcător aici. Îmi dau eu. Hai, Luca, moci. Dar nu mai știu unde ești. Teleport. Teleport. Nu, tăpâi. Tupă.